Te salut! Numele meu este Mihaela Mate, sunt mama unui băiețel creativ de 4 ani și trainer în cadrul Speakers Club Junior. Sunt momente în viața fiecăruia dintre noi când doar emoțiile pornesc. Iar astfel de momente apar încă din fragedă copilărie. Mi-aduc aminte cum sfios plecam capul atunci când trebuia să vorbesc cu o persoană necunoscută sau cum refuzam categoric să prezint în fața clasei proiectul la istorie. Sau acele momente când știam foarte bine tema la limba română, însă emoțiile își puneau cuvântul, iar ideile îmi fugeau din minte. Anii au trecut. Am devenit mamă și am înțeles cât este de important ca astfel de momente să nu facă parte din dezvoltarea copilului meu. Și cred că și tu cauți, printre miile de practici existente, acele metode din care să formezi încrederea copilului tău. Este un proces complex, însă care poate fi ușor implementat prin dezvoltarea abilității de comunicare eficientă a copilului tău și a încrederii în sine. Cum? Te invit să participi alături de copilul tău la un eveniment despre comunicare eficientă și practica vorbitului în public, conferința ABC-ul vorbitului în public, un eveniment de tip workshop în care îmbinăm informația cu practica. De ce ar fi important să participi la acest eveniment? Pentru că, prin informații primite, vei putea înțelege care sunt nevoile de comunicare ale copilului tău și ce stă la baza acestor nevoi, care sunt metodele de control a emoțiilor și de restabilire a încrederii, care sunt cei 3 C prin care teama de a vorbi în public se transformă în plăcere de a vorbi în public și cum poți tu, ca și părinte, să-ți ajuți copilul în restabilirea încrederii. Cel mai important, vei înțelege că și copilul tău poate fi persoana din față care să fie ascultată și care să inspire. Și pentru că îmi place să ofer lucruri frumoase persoanelor care participă la evenimentele mele, micii participanți vor primi un cadou. Audiobook-ul ABC-ul vorbitului în public. Este un eveniment creat pentru voi, așa că te invit să te înscrii pe pagina de Facebook a evenimentului ABC-ul vorbitului în public și vă aștept cu drag, sâmbătă, 19 martie, între orele 11 și 13, la Hotel Royal București, la conferința ABC-ul vorbitului